Salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Înainte de toate, vreau să le mulțumesc tuturor celor care mi-au dat like, subscribe, mesaje de încurajare și celor care m-au urmărit. Pentru astăzi mi-am propus să vă prezint o întâmplare petrecută la școală. Aveam în clasă un dulap foarte vechi de zeci de ani, căruia îi mai săreau din când în când ușile din balamale. Într-o zi, în pauza dinainte de ora de mate, a căzut o ușă. Și cum doamna de mate era la fel de îndrăgită de unii elevi precum disciplina în sine, unor colegi cu idei remarcabile le-a trecut prin minte ca o străfulgerare să așeze ușa în așa fel încât, când va trece doamna pe acolo, să se desprindă și să o nimerească. Zis și făcut, a sunat clopoțelul. Toți elevii stăteau liniștiți în bancă ca de fiecare dată la ora de mate și a intrat doamna. A trecut prin fața dulapului și nimic. S-a așezat la catedră. A găsit un moment să ne țină teorie, că nu învățăm, că suntem niște trântori, că evaluarea națională bate la ușă și nu știm nimic, etc. Șmecherii clasei se tot rugau în gând sau în șoaptă să mai facă câțiva pași spre dulap, dar ea nimic, tot în partea opusă stătea. Și când s-a apucat să scrie pe tablă F definit pe R cu valori în R, nu mai contează, a căzut ușa. Fanii doamnei erau tare dezamăgiți. Matematiciana a avut parte doar de o mică spirietură. Bineînțeles că la sfârșitul orei a mers direct la meșterul Dorel să intervină de urgență la fața locului. A venit meșterul cu ustensilele și s-a apucat de reparații după ce am plecat acasă. A doua zi când ne-am întors la școală, surpriză. Iar acum o să vă supun unui test de imaginație. Ușa era pusă invers, lucru care a stârnit râsul. Dar haideți să privim partea bună a întâmplării. Toată lumea a fost în siguranță, dulapul a fost refăcut și poate merge în continuare încă vreo câteva generații. Acesta am fost eu, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Până data viitoare, vă salut!